A fost un pistol. Ce ai făcut, Adrian? Asta e, mă, ce trebuie. De ce zice? Cucu! A, deci trebuie și oxidați. Ai de mine și de mine, ce meclem. Ce-o fi asta, gem? Bine ați venit la episodul 2 din Nici o zi fără BMW 46 Wide, pe care îl pregătim pentru circuit și pentru că nu v-am spus în primul episod și oamenii au fost foarte curioși cât am plătit pe mașină, am plătit fabuloasa sumă de 3500 de euro în condiția în care nu știam în ce stare este motorul. Așa cum ați văzut în primul episod, se discuta că mașina a rămas fără ulei, a bătut un pic, dar n-a bătut tare, dar a stat 4 ani de zile într-o curte. Ce o să vedeți acum este mașina adusă la servis și ne apucăm să demontăm, să verificăm, să vedem, să spălăm și să vedem ce e de făcut mai departe ca să putem să ajungem la circuit, că noi asta ne dorim și să documentăm tot procesul ca voi să știți o modalitate corectă prin care să mergeți cu mașina asta la circuit și cât mai de buget, adică la prețuri cât mai mici sau mai, cum să zic eu, mai accesibile acea pentru oamenii de rând. Uh-huh. Știți, cursele sunt pentru companii și pentru sponsori și pentru lucruri. Abia aștept să facem turbo. Turbo? Oamenii ăștia să curețe aici, așa numitul rezervor. Ce, un pic? E un pic acolo. Oh. Un pic înăuntru, ia. E aici un pic... E un pic așa. Da. Ce? Conducta e un pic... Țiplă. Nu curte. Nu e spart, e bine. Hai că ți-l țin eu. Da, că mă să iau și-l merge ceva. Gămești picior. A intrat un pic de... ce e ăsta, pământ? Nu, cred că e pământ, mă, cred că e ceva ce lasă benzină. Da, dar după atâta timp am impresia. O 4 ani așa se face combustibilul, da. Asta se spală. Se spală, da. Se spală. Să iau ăsta să-l polișez, să-l fac cromat. Autosol? Nu. Dă-i, dă-l puțin pe spate. Ai de mine și de mine, ce meclem. Ce-o fi asta, gem? Magiun. Vreau să am un pung acolo. Pe da, pe cred. Conducte. Da, mă, dacă a stat 4 ani, ce vrei? Asta e viața. Da, dar mai e? E, Stefan. Da, dar da, acum cred că curge. Da, acum o să curgă, da. Stai puțin. Stau. Stau și mai mult dacă vrei. Ia uite, e nou! Benzină bună! Știi cum miroase benzina asta și cum te mănâncă firea de la aia? Ca la niciuna. Bagă, frate, bagă ești tu ăla în gaură. Păi asta încerc, dar nu pot. Ce? Păi nu pot să-l mici. Că da, poți. Ia, păi plecă-l puțin dacă poți. Gat. Altceva. Acum, dă-l pe o față. Torce-l de tot. Cum vântă la i-am desfăcut asta. A, e aici, da. Asta n-are nicio sondă litrometri, n-are nimic în el, nu? E decât aluminiu. Da. Deci vreau să opri. De unde sondă? Băi, el are o cameră înăuntru aici unde vine returul. Mă urât pute. Asta-i, auzi? Îl curățenie și se poate de lăptic. Am mai rămas și era gros, da. El e curat, curat. Cred că da. Sau benzină. Cred că mai pun activ o dată după benzină. Okay. Nu era bilă. Oh, mai e unul. Mai e unul. Da, asta pică. Ce sunt bilă? E sudură, cred. Ce? Da, sudat-o, cred că a rămas. Ia. Da, bă. Lăsăm la să se usuce, să evapore, să se... Ceau, să mai dăm o dată cu apă. Depinde cu benzină, tot și după să dă cu benzină. Benzină iese cu ea, nu? Adică ea mai are acum, uite. Este greu, pare că ar fi bună.
Da, da, cred că benzina îl dizolvă un pic, știi? Accelerează și tu un pic. Nu lăsa așa. Asta e aia, da. Adică, stai un pic, cum adică? Asta e aia. Aia care? Continuă, continuă. Aha. Vrei să zici, ăsta-i cazanul ăla de l-au luat băieții? Nu, mă, dar ce-i treaba mea că-i cazan? Am venit să facem probă la jante, dar... Na, nu știu dacă avem cheia asta. După cum e și vorba aia, când n-ai lei, schimbi 100 de euro. Și ăsta a zis Filip, n-are o cheie, s-a dus o cumpere. N-avem cheie de la prezoanele astea de aici. Dar de acum o să fie cheie și pentru prezoanele astea. Na. Ce să și faci? Hai că e frumoasă, nu e așa. Punem cu grijă în două prizoane, cu mâna țiplă, ușor și așa mai departe. Dar da? Scrie pe ele ce te au pe spate? Nu scrie, eu nu am văzut, dar ne mai uităm o dată. Ce, la o distanție? Da. Să-l scoate de acolo, nu prea am ce să... Ha? N-are pe ce să stea dacă nu scot ăla. N-are centrală, da, corect. Așa este. Ia stai că scrie aici ceva. Scrie, mă, Marius, dar nu, m-am uitat eu de... Stai că-ți fac eu lumină. Scrie 10 jumate sau nu mai știu ce am văzut, uite. Deci scrie acolo. 10,5 acolo, care 11,32 ce văd eu acolo, aici scrie T0, din ce văd eu, da? Deci, ce am zis eu cum ar fi? Dar ar fi T0, dacă mă întreb, adică da. 0 e pe mijlocul roții, da. Asta e, mă, ce trebuie. Am putea să luăm chiar și, da bine, ce anvelopă e? 285. Să mergem cu 265, să fie mai streci un pic. Nu, cum nu? Stai că nu văd. Păi nu, streci la circuit? Nu, ce treabă? Păi da, nu, suflă pe margine după aia. Nu e de BMW. Păi da, dar nu nimerim nici două? Măcar una. Nici una. Nu pică nici una. Nici una. Zi așa, ca forma asta e, nu? Băi, e cam ieșit-o dacă mă întreb pe mine un pic. Adică... Păi da, dar camber se face pe față, tot trebuie să-i face. Și eu zic la fel. Oricum când o ridici și roata se mai duce în... Nu mai la jos, da. Nu, dai camber, că de-aia iei suspensia aia, nu? Să poți să dai un pic. Ok. Adică eu zic că e bine așa, dacă mă întreb pe mine. Ia vezi dacă ai dat roata jos, dacă vedem un cot. Pe? Dacă vedem vreun cot pe tri. Vino. Cam... sunt murdar pe mine, Dani. Dă un pic de lumină. Uite aici, nu, se vede. BV 22 57 30 34 90. Ce scrie? Aici. Fă poză. Da. În 390. Asta mă întreba și eu cu Dobrescu, are tabla asta. Nu, mă, tabla asta merge de aia originală. E? Tabla asta e aia de 320i. Asta. Da. Uite să luăm alea care să aibă suportul ăla de conductă de, știi, de aer, că pe care legăm un aici de scoate mare telefon. Și aia... Am zis chemul aici. Am potrivit? Nu se poate. Da, mă, care... Deci odată s-a consumat, mai avem de două ori. Este exact așa. Așa cum spun eu. Înțelegi, vreau să nu ceva. Nu, că se rupe capota, băi. Dacă nu rup ceva, nu mă pot calma. Înțelegi? Și îți dădea băiatul la bucata ailalt. Stai să-mi rup și degetele. Ai auzit? Da. Îți dădea băiatul la bucata ailalt. Gata, m-am liniștit. Păi da, mă, dar știi cum trage acum? Ea arată mai bine decât cu una. Ia, ai și copilot acum? Ia. Am și copilot. Trebuie să aibă un cablu. Am venit, dar pe copilot. Ce mic pare în scaun. Așa, da? Pe spate? Îți că stau bombă, mă duc până la mare. Poiția de oraș. Cucu! Uite ce zice, cucu! Da, trebuie să-l trebuie și oxidați. Îi pune acolo. Drive by wire. Modulul e, dar nu e pedala. E un cap, dar mă strânge. Adică... E ok, nu e problemă, dar... Asta, bă... Asta cu... Trebuie prinsă, mai bine. Asta s-a dus de start.
Ala. Nas. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ar merge și o coș de aeroport. 150 ești nebun. Da. Eu văd ăsta dispărând și vine un motec acolo, da? Pe bugeta. Ce nebun stai. Ce? Deci după ce punem motecul ăla de buget aici, da, așa, dăm și ăsta jos și punem de carbon, normal, de buget. Normal, de buget. Dar băieții ăia în Polonia aveau de fibră, dacă vrei să schimbi. Au și de fibră de carbon. Nu, doar fibră, fără carbon. Fără carbon? Păi așa e buget. Dacă nu pun de carbon, nu mai pun. La mână amigdală, cum am găsit pe TikTok. Uite! Yeah. Unde ai, mă? Ai acolo? Da, ai un pic, da. Du-te la doctor. Ia să mă asta de ce de calitate. Ia să mă așa mi-o. Hai că eu nu-mi văd amigdală aici, prost. Stai. Eu cred că zoom, n-am. Stai, nu. Aha. Zoom? Nu vreau. Stai să o băgăm în fund, să vedem ce e bun. Scoți pe partea aia. Stai, nu, zoom. 3, 4, 1. Acum. Ia, dă câți bag eu. Dă-l, scoate limba afară. Păi roz, mă, măseasă. Am roz pe măseasă. Bă, dar nu scoți limba destul. Că unde să o scot? Ce obuleț urât am! Teoretic asta nu-i trebuie. Păi nu, dar poate până bașul. Lumina din exterior... Poate până bașul. Strică, hai să vedem. Nu mă impresionează aici. Uite, văd cămașa. E de firmă. Ce cămașă au fi? Calvin Klein? Deci, stai să vedem. Unde bași tu aici? Explică-i urmă. Explică. Nu vie, mă. Da, explică și mie. Vezi, da. Să nu bași la interculor. Ia, ce facem noi aici? Adrian. Ștergem camera în primul și în primul rând. A. Păi, facem o... Stai așa. Gata, șterg camera. Începem frumos, cum se începe în orice unitate medicală, cu o colonoscopie, știi? După care trecem la endoscopie, utilizând același aparat. Fără să-l curățăm. Fără să-l curățăm. E tot de la el, treabă, treabă. E tot de la el. Și cât de mult bagi camera? Cât merge? Ia uite, ia. Se vede honuiala. Da, și am putea să... Am văzut o zgâietură, sau nu am văzut eu bine. Sper să nu fi văzut eu bine. Ok, să vedem. E mai în stânga, uite acolo. Da, da, este, da. E o dunguliță. Nu mă convinge. Nu, nu-i de speria, nu. Dar se vede, e frumos, adică se e frumos. Se vede honuiala. Mi like-i. Da. Doar că honuiala nu se șterge aici, honuiala se șterge sus, unde apare explozia. Așa. Aici doar se plimbă... Se plimbă cilindru. Da, putea să se plimbe prost, da. Dar ne uităm la cilindru 6. Mamă, avem 6, bă, gameș. Puteam să avem noi 2, aveam mai puține 1. Emoții. Puteam să avem un cilindru, că avea mai puține emoții. Ce zic? Da, nu e. Asta aici e așa, credeam că e crăpătur. Nu, ăla e... E lumina. Acolo e... Asta e biela. Și vezi unde e turnată gen biela. Mhm. Golf, ce aveți, mă, frate, v-a luat pe toți azi? De unde am primit scula asta, Daniel, ia zi. De la Big Store.
Big Store, niște băieți care au un magazin numai cu scule Milwaukee, au și haine. Mi-aș fi luat de-astea de service, mi-aș fi luat să mă îmbrac cu ele. Hai să ne luăm și noi două salopete, doar da? Să apărăm în filmări cu ele. Mereu curată, îți dai seama. Da, foarte tare. Oamenii ne-au împrumutat scula. Bombă, recomand. Top. De ce? Ai un control medical? Să bag un pic, bă, admise, să văd care-i treaba. Tot, suntem la cilindru 1? La cilindru 1, da. Costă 900 și ceva de lei, da? Dar își dau la ăștia acum, ce aici se găsesc undeva. Ia să vedem. Eu am zis tot ce iau, tot ce mi se strică. Am luat un pistol de la Milwaukee, hai să vedem cum e. Da. Rachetă mondială. Vorba mașină, rachetă mondială. Nu s-a stricat nimic, dată. Când, de când ne-am mutat aici, l-am luat, nu? Da. Deci doar am jumat. Cu garanție, da, aia scrisă pe site, adică mă duc cu un orice mare. Toată lumea stă cu emoții, știi? Da. În spatele camerei. Uite aici o zgrietură, pe asta am văzut. Ai auzit, mare, o zgrietură. Mare? Bă, asta cred că e cea mai mare pe care am văzut-o și data trecută. Asta este că am pierdut-o. Dai un ban. Și asta costă la fel. Cât de mare trebuie să fie o zgârietură care să trăiască, cât să trebuiască să te pui pe treabă? În termenii populari, ar trebui să nu te agațe când dai cu unghiene. Aha. Și avem cum să testăm, fără să desfacem? Nu prea, nu. Decât dacă găsim pe cineva cu degetele de subțiri. Ia uite. Ce mă pot știe? Ce? Poți cu degete subtiri și ia uite. A fost un pistol. Pare că nu-i zgâriat. La unde ai văzut? Să văd cum e zgârietura aia, ai văzut-o. Da, pe aici. La asta? Da, nu? Da, da, da. La tot ce murdărește asta. Unde mă? Lumina aia, vezi, reflectă așa, nu prea-mi place. Da, mă, da, și mie. Da, nu da, e diuză, lumina. Diuză? Diuză? Da, în loc de difuză, nu știi? Bă, da, arată bine, mă, frate, mie îmi place cum arată cămășile. HD-ul, arată HD-ul. Asta e zgârietura? Nu. Nu, e o dungă hotărâtă. Hotărâtă? Da. Muncind la mașină. Știi fața aia de pe WhatsApp? Nu, nu, nu. Știi, mă, fața de pe WhatsApp? Uite, Bogdanieș. Ai zgârietura? Bani în bancă. A? Da, aceasta e zgârietura, da. A, asta de aici? Da, okay. Da, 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 da. Ia. Aia, aia. Bă, e jos, asta e bine. Zgârietura nu e sus. Hai să trecem la cilindrul 5. Le iei așa, nefăsărite? Nu. Da, mă glumesc. Le iau? Da, mă glumesc. Le pierdem ordine. Nu le pierdem nimic. Așa stare o zgârietură. Da. Uite, oare. Asta, da. Da, să-ți ține asta, da? Stai. Nu, că se mișcă foarte ușor ăsta și mă cam enervează că se mișcă așa ușor. Parcă îmi plăcea să fie mai rigid, nu? Oricum, pare mai mică decât aia de la 1. Da, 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 este mai mică, da. Păi pe aia am văzut-o eu și cu ochiul liber, adică de afară, așa. Dar eu nu filmam nimic. Uite, asta de la bază e un pic de condens. Să fie oare că e ăla care a stat deschis? Da, parcă pe aici era 5, 4, 5, dar o să vedem mult mai bine cum era atât deasupra pistonului. Nu mai știu că văd că a venit piesa lit. A, nu, era la 2. Ăla aici era original. Nu, acolo la injector era mai, pe la bujie nu cred că putea să intre atât de tare. Da. Am mai găsit niște aurele aici. Oh. Scratchy, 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 scratchy. Oh. Asta e? E mare? E, se vede. Ah, bine. Dar nu mi se pare adânc așa, da? E. Și ce zici că vezi eu ăla? Nu e ulei? Nu e oil ăla? Ba da, la bază e un pic de condens. Uite aici. Dar nu e, nu-i de speriat. Îi dăm așa, mă, și dacă bubuie, bubuie. Ce da, timp faci? Se duce, e în sus. Nu, fine, trebuie să vedem deasupra cum e. Hai să trecem și la 2. Domn doctor, ce notă avem până acum? Din 10. 10 are doar profesor. Da, deci păi profesor, da, dacă era nu. 10. Dacă era nu, mă. Avem
Da, bă... Suntem 7. Dacă 8? Avem 7.50, se pune 8. Deci e bine așa. Și e toată lumea mulțumită. Bă, nu e dezastru. Nu e dezastru, adică nu e de desfăcut. Mai mult. Nu deci ar da să fi bătut puțin. Da. Nu. L-a oprit repede. Și-a bătut puțin. L-a oprit repede și puteau să bată tachirți. Am înțeles. Gen. Adică, ca să interpretăm... spusele vânzătorului că nu bătea tare, deci nu băteau pistoanele, băteau tacheții, care nu mai aveau ungere pentru că pompa de ulei i s-a desfăcut axul pentru că 7000 de ture și pentru că e o problemă la motorul ăsta. Oricum. Andrei, deci dacă vrei mașina înapoi, pentru 10.000 poți fi a ta așa cum e, desfăcut. A, așa, da? Da, frate, da. Chiar noi nu luăm, noi suntem ieftini la manoperă. Să n-are nicio scrietură. N-are, da. Ia vezi, mă, avem unul bun. Să mă, ce vrei, mă, are 6, 2, 3, 4. Păsta, păsta, păsta luăm. Mergem în 4. 4? Nu, nu. Nu, mergem în 4 pistoane care nu sunt zgâriate versus 2 zgâriate și e bine așa. De cum ajut? Și astea, liniile alea așa, ce sunt? Jeg sau? Unde a stat pistonul? Unde a stat pistonul, da? Și cacamâțul ăsta. Apă. Apă cu ulei, da, da. Și nu putem să-l spălăm cumva? Nu se spală singur de la ulei. Trebuie să-i facem vreo 2-3 flash-uri, da, astea, nu știu dacă cu motor flash, dar cu ulei proaspăt. Okay. Ulei să meargă, scos, ulei și tot așa. Îi luăm de la motor. Da. Aici e jeghi, da. Aici e jeghi, da. Nu, problema e că e jeghi, nu vă zgârietule, da. În fine, mă interesează mai mult deasupra, dar nu pare dezastru. Da. Nu, nu-mi iese nimic în evidență. Uite, aici ar fi ceva. A, nu, aici e un link de segment. Deci aici este Fanta de la segment. Uh-huh. E bine că e Fanta și Mirinda. Da. Suntem la ultimul acum, nu? Ultimul după partea asta, da. Luăm și pe partea următoare. Pentru exigent. Nu ne punem cu el. Am intrat greșit direct. Ai intrat greșit? Da. Păi, pe cameră. Ma. A, nu, e ok. Hop! Hopa! Păpădiri. Aici, aici am multe. Trei zgârieturi. Multe, nu trei, sunt trei, sunt multe. Ce e aici? Scuze-mă. Mai dă un pic. Uite-te, o crăpătură aia acolo. Ce? Nu e o crăpătură. Nu e crăpătură? Nu, cred, nu. Ia vezi, Dani. E mizerie depusă pe cămașa de la piston. Ok. Da, mă, nu. De ce? Era focusul ochii la... Prea multe ecrane pus. Deci asta arată cel mai rău până acum. Da. Dacă motorul abia a fost făcut, așa cum a zis el, și a mers, de la ce se puteau face zgârieturile alea? În primul și în primul rând, dacă abia a fost făcut și a fost făcut corect, zgârieturile nu trebuia să fie prezente pentru că blocul trebuia să fie proaspăt honuit și zgârieturile trebuia să dispară sau dacă zgârieturile erau acolo din, și nu au dispărut după honuială, înseamnă că reparația n-a fost corectă. Iar scrieturile pot să apară de la contaminanți în ulei sau contaminanți în partea de admisie, a.k.a. vezi filtre sport, praf care intră. Și e posibil la cât de murdar era acolo, în partea de ce am văzut noi, să fie aia mai veche, nu doar că la cât a stat mașina? Adică să fie dinainte să meargă cu ea. Da, poate să fie dinainte să meargă cu ea, poate să fie din... perioada în care am mers, deci nu e o regulă să fie din... Hai să iau camera de aici. Ce ai făcut, Adrian? Mai cade. Lasă că a căzut. Mi se zice, fac. Să nu-l strânge, să nu-l vadă Felic. Am luat mod băr. Mamă! Mai aveam ulei! Mamă, n-am trebuit acolo! Iași meu! Caca, pipi! Da, eu am filmat, gat! Ce tine? Voi mi-i pumpen! Așa... Vinit îmbrăcat de nuntă, s-a murdărit pe mâină! Mi se face rău! Cred că ați băgat camera cam mult! Da. N-a avut clisma înainte. Aici trăia cineva. Trăia cineva acolo, stă la sân. Cu casa acolo. Da, dar cine are bobină nouă? Am văzut.
Eu sunt uimit că în toată perioada asta cineva n-a roz la fire. Da, nu. Adică... Bolani, că n-au curent pe ele, teoretic, da, nu prea sunt. Da, niciun bolani, da. Aha. Deci dacă depozitați mașinile în locuri dubioase, scoteți-le borna de la baterie. Sau, da, aia zic, ce busuioc la motor, sau ce pune ăștia, mă, busuioc, tămâie, nu știu, usturoi, pisică, nu usturoi, fie, puneți usturoi, da. Usturoi la fotă. Că zic că moare mirosul. Ce faci tu aici? Vezi, te uiți și din partea asta altă? Da, dau țund și pulele jos. Am înțeles. Da, aș vrea să mă uiți pe partea asta la altă, pentru că aici e mai important decât acolo. Acolo doar ne-am răsfățat că tot era baia dată jos. Înțeles. Jeep-ul, mașina visul în stare de copil, pe la Toyota. Bă! Nice! Da! Da! Bun, cu toate astea pornim și mergem toți, da? Da! Am mai fost folosit și ca motoare de submarine. De acolo rezistența asta la... Curat. Dar merg curățate sau... Adică da, ce are ăsta cu el aici? Că la astea poți să le schimb... Pipele. Ah, ok. Știi? Dacă îi găsim niște de-astea bune, nu știu dacă se mai livrează. Decent. Stai mă, că unul e și nou, nu el. Nu. Ăla e nou. Lucru nou e sau de corect, păi da, mă, dar și ăsta e lucru vechi. No. Cred că a fost schimbată pipa sau ceva. Asta e cel mai urât. Mam. Mam. Vrei să sufli aici, nu? Aș vrea niște aer, da? Dacă te rog, și după aia ok, de buji. Ei, asta când am mers a consumat un pic de ulei. Mm-hmm. Sunt niște depuneri mici așa pe, pe bujie. Întrebarea este, cum povestea merge că ulei, motorul ăsta a rămas fără ulei, dacă el are ulei poveste tot? După atâta timp. El n-a rămas fără ulei, uleiul a rămas în el. El a rămas fără presiunea de ulei, pentru că pinionul ăsta a decis că nu vrea să mai stai pe pompă. Mm-hmm. Pinioanele astea de regulă au o piuliță cu... Siguranță. Nu. Ele, am văzut că ea e simplă și oamenii pun o siguranță să nu mai... Oamenii pun, da, locking wire ca să nu se mai desfacă piulița, dar și așa, din păcate, pentru că pompa asta de ulei a fost gândită să dea o cantitate mare de ulei sau o presiune mare de ulei la turații joase, ea nu se descurcă atât de bine în turații înalte. Pentru că ăsta e un motor care are dublu vanos și care e un sistem hidraulic ăsta aici. Care modifică avansul axelor cu camie și la admisie și la evacuare în timp real, are nevoie de o presiune destul de mare de ulei și la o turație inferioară. Și atunci pompa a fost supradimensionată, dar n-a mai fost așa de bine echilibrată pentru turații mari. Și motoarele astea ținute foarte mult la turații mari, chiar și la limita normală de 6500 de rotații, dar tot ce mergi de circuit, au tendința să strice pompa de ulei și să rămână fără ulei, după care catastrofic engine failure. Sau nu. Ce s-a întâmplat aici este că motorul nu a rămas fără ulei fizic, el a rămas fără presiune de ulei. Dar motorul se unge prin două variante. Odată prin presiunea de ulei creată de pompă și prin balbotare. Contra greutățile astea și bielele lovesc uleiul când el stă în baia de ulei și îl aruncă. Majoritatea motoarelor de mici dimensiuni, de scooter, de nu știu, drujbe, de așa, care sunt patru timp și au baie de ulei, de generator, de generatorul Honda, de folosit, așa, nu are pompă de ulei. Are doar se folosește sistemul de ungerea prin balbotare. Dar asta implică că aici în capul bielelor să aibă niște cupe
sau are niște bucăți de metal așa, de aluminiu care ies în sus, de fontă, care practic agață uleiul când trece prin baie și îl forțează să intre în, să intre la bier. Ei, pe când ăsta este un motor cu zineți care plutesc. Adică cu zineții ăștia nu trebuie să atingă vibrochinul niciodată. Tot timpul trebuie să stea pe o peliculă de ulei. Pelicula aia de ulei la turații mari sau la presiuni ale exploziei pistonului în cilindru se realizează cu presiunea de la pompa de ulei. Pompa de ulei face presiune, circulă, uleiul circulă prin canalele uleiului după ce se trece prin filtru și așa, circulă prin vibrochen, ajunge la cuzinet și practic ridică cuzinetul de pe vibrochen. Ok. Deci de asta are dublu sistem, să zicem așa. Da, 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 da. Ok. Mergem, intrăm și pe partea de altă. Intrăm și pe partea de altă, da. Hai să vedem. Ce mai știu eu, pistoanele noastre care sunt jos, sunt, și acum ar trebui să fie jos de tot. Este 1.6. Filmat. Deci aici putem să filmăm de la de cum începem. Ce vedem aici e capul de piston, nu? Da, da, da. Este partea superioară a pistonului și faptul că am murdărit eu lentila. Aia vedem. Pentru că nu e tocmai curățenie aici. Capul pistonului care arată decent, aș zice. Ea n-are fisuri, n-are urme pe nimic, văd eu. Se vede urma de prelucrare, vedeți acestea dungulițe așa? E urma de e din fabrică sau din fabrică? Da, okay. Da, da, e urma de prelucrare a pistonului de când a fost produs. Așa, și să trecem și la... partea de cilindru. Uite un pic de ulei. Asta nu e rău, dar e posibil să fi curs acum când motorul a fost în jos. Am văzut doar zărietura aia pe care am văzut-o și pe partea cealaltă. Da, și nu aici e mai... puțin proeminentă, deci... Mai, aici e un pic de mizerie asta, care nu pot să zic că îmi place, mizeria asta, gura asta, da? Nu-mi dau seama dacă e posibil să fie de la combustibil, oare? Nu, niciodată. Nu. Să mă gândesc poate că de vorbă la urbin. Poate să fie ulei. Depune de astea de aici. Depune astea, depune de pe supapă. Ăsta poate să fie oxid, pentru că motorul a stat destul de mult și supapa n-a fost acoperită în de ulei. Și ăla se curăță sau trebuie scoase și curățat? Păi, cam greu să zic. Nu-mi dau seama dacă e dură sau nu acest oxid. Asta e o supapă de... a evacuare, din ce zic eu. Și asta cred că e o supapă de admisie. Dar scaunele supapelor arată excelent, Adrian. Da, scaunele, da. Au scaun bun. Au un scaun bun, solid. Deci eu așa aș face. Nu trebuie să-l pornesc, să văd care-i treaba, să iau o compresie, da. Măcar că... Da. Înțelegi? Da. Are rugină, bubiță. Nu știu. Mâzgă. Noroi. Așa era și în rezervă. Da. Are o dungă acolo, vezi? Aia? Unde? Asta? Asta toată de pline de sus până... Asta aici, unde, pe care o luminez eu, așa. E unde stă pistonul, unde stă segmentul. Segmentul merge până aici. Mai încolo? Ia uite-te. În partea aia. Nu e asta? Unde e și mizeria? Mă rog, uleiul stă aici.
Nu, mă, pistonul circulă de jurul pe jur. De unde vezi tu uleiul așa, dunga așa, asta de ulei. Acolo se îmbină... Acolo de regulă e Fanta de la segment. Mhm. Da, asta, uite, vezi că vine de jos până sus. Asta e o zgârietură, da. Nu, vine, se oprește aici. Aha. Nu mai continuă. Este, da. Și până sus de tot. Astea pot fi unele și urme de mizerie, și nu trebuie neapărat să fie da, zgârieturi. Corect. Ce ai făcut, Marius? Ce așa fac eu. Așa fac genunchii tăi? Da. Ah, vezi? Țiplă. Am ungere. Da, mă, deci eu sunt de părerea mea de profan că l-aș pune așa pe mașină, pentru că n-avem așa bugete curățați fantastice. Da, îl curățăm, îi facem tot ce putem să-i facem, fără să-l desfacem. Îi luăm pompa de ulei sau îi luăm partea upgradată de pinion și ce mai e acolo, ax la pompa de ulei, că aia oricum ne trebuie și pe motor nou și pe motor vechi. Și aș merge un pic așa cu el să vedem ce se întâmplă. Și în iarnă, așa cum am zis, când nu mai putem să mergem cu mașina nicăieri, desfacem motorul și vedem ce e de făcut. Honuim, schimbăm... Dacă. Ce? Dacă. Ne ține până în iarnă. Dacă. Da, asta na, nu poate să dacă. Zică nimeni, dar... Dacă nu, nu mai desfacem nici lor. Din punctul meu de vedere așa de neprofesionist, nu mi se pare niște zgârieturi adânci, nu mi se pare... Adică fix a rămas fără ungere și l-a oprit repede și a mai făcut pistoanele un pic de drum pe acolo, știi? Da, acum, na, ce să zic? Adică eu am mai văzut cămăși de-astea de motoare care, la care nu se mai vedea honuiala deloc. Adică, știi? Mm-hmm. Măcar ăsta, cât de cât. Cât de cât e ok. Vedem. Cât de cât. Vedem.